Bună ziua, astăzi vom încerca reglarea plugului la o arătură într-un sol mai argilos pe lângă cursul canalului Morilor în județul Arad. Cum se vede, cum o să începem arătura, avem parcela de aici delimitată până acolo. Cum învăț eu să o delimitez ca să știu să-mi iasă egalitate. Începem din șanț și numărăm pașii. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 în șanț. Aici ar veni șanțul. Bun, și cealaltă parcelă e a mea, dar acum o să încercăm numai aici, că e pământul moale, numai un pic la vârf reglaj. 24. Deci împărțit la 2 vine 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Am aici ar veni în mijlocul. Pe partea asta, pe aici, în general, o să vină roata dreaptă. Roata dreaptă. O să încerc să caut ceva să las o limită să văd. Până așa asta. Aici. Așa. Roata dreaptă, acea roată, trebuie să vină pe aici. Și eu o să încerc să o țin drept. Bun. Hai în primul rând să reglăm capul. Plugul e lăsat jos, la flotantă. Cum reglăm capul din tirantul central. Eu am aici spiralele, filetul. Știu că la 28 trebuie să ajung la 28 de filete. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Eu îl desfac și ăsta împinge spatele. Capul din spate lasă în jos, după cum desfac aici, și capul din față se ridică în sus. 20. Și 1. ...22. Nu mai prea merge. Ca să-l facem să meargă mai bine, urcăm în tractor. Frâna e pusă, nu merge nicăieri. Ridicăm plugul. Îl ridicăm un pic și lăsăm iară jos. Acum o să putem fileta ușor. Așa, după cum se vede, am îndreptat tractorul, plugul ridicat sus, deci cu spirala pe care am făcut-o. Atât ai ridicat la maxim. Vedeți? Și mică e distanța între capul de jos, aproape la sol. Acum reglăm și adâncimea din spate. Având în vedere că e moale, să lăsăm să fie tija asta la nivel cu acesta. Dăm un pic, vedem din faci, da, e la nivel. O să încercăm să ancorăm și de aici. Să aibă un pic de curs în caz că prinde ceva greu sau așa. Nu am început din capăt. Capătul ar veni undeva aici.
Aici el nu-i drept, terenul e așa înclinat, într-un X, într-un triunghi la capăt. Am lăsat vreo 3 metri ca să am loc când întorc, când vin cu brazda din cealaltă parte. Oricum trag laterale și nu are rost. Lățimea de lucru e reglată la 85-90. Dăm viteza a doua. Lăsăm plugul la flotantă, că doar la flotantă lucrez cu el. E un plug foarte greu. Da, e prea moale. Prea moale. Să vedeți. Brațul patinat. Intrat aici în pământ. O arătură, nu știu, nu am un liniar la mine de, cât să zic, 10, cam 15 cm. Și umed, o să revin după ce intru pe teren drept, că aici e un pic de pantă, o să încerc să urc până acolo cu adâncimea asta. Fața ia bine, pe față nu poate lua mult la prima, că acum încep. Arătura se face la vârf, așa denumim noi. Și o să revin după ce încerc, nu o să pot filma, că trebuie să lucrez cu distribuitorul, cu manetele și nu bancul. După cum se poate vedea,